Salveți, bine am găsit la un nou live pe acest canal. Salut Mr. Close, bine venit, ești primul. Intru și eu pe la 12 probabil, ok. Salut Twist, salut Avex Ro, salut Mesc Furiosul, salut Renegade Droider, salut MR, salut Twist. Eu sunt, ok, am înțeles, știu că ești tâhâr Silviu. Salut Andrew, salut Kazik, să trăiești. Faci promovări? Da, fac promovări, dar pe bani. Dacă vreți promovare așa, trebuie să-mi dați canalul să văd că munciți la canal, gen chestii. Și promovările sunt doar pe live. Uitați să adăugați codul Enes Barjosa Rebellion pe shop, băieți. Hai, salut! Salut! Câți bani? 1 euro pe live și 2 euro ziceam că e pe episod, dar nu știu dacă mai fac pe episod. Salut SNR Radu. Salut, nu uitați și eu acolo de un like. Salut Junkie, salut Puma Robert. Jucăm? Da, bro. Uite acuși. Vreți un custom game sau endgame? Gen, vreți să facem custom pe endgame? Nu, gen pe custom-uri să facem endgame, Skrill, nu Skrill, PayPal. Sau vreți să facem endgame-uri pe creativ? Mai dai odată numele pe chat pe live, că... Ne. Cum? Mai dai odată numele, gen, să-ți dau ad? Da, da. Imediat. Dați-mi advice la numele ăsta. Clar n-am PayPal, e clar. Enduri. Jucăm endgame-uri? Eu așa zic. Ok, băieți, băgăm niște endgame-uri. Parte pe public. Vă aștept. Stai că trebuie să-ți dau ad pe Epic Games, că nu pot să dau copy-paste pe GeForce. Cu un like faci și 10 like-uri așa de început. Acum îți dau ad. Ok.
Salut, Chini. Mersi mult, băieți, 10 like-uri așa de început, apreciez. Hai cu 20. 11 like-uri, nice, brother mei. Apreciez, băieți. Avem o comunitate blană, frate. Blană. Iată, ți-am dat friend request. Ok. Codenes Battles Rebellion, bro, mersi mult, bro. Bro, apreciez, frate. Chiar apreciez, mersi mult. Ele. Mersi mult, brother. Salut, frate, salut, Adelin. Ai murit în zonă, temere. E prima dată când joc și la mine pe ziua de crede-mă, doar făcut antrenamentul. Atât. Hai că... Hai că m-a spart. Hai că da. Da, ieri era un bug în care nu mergea să deschizi chest-urile, am zis ce. Sari în sus. Cum adică să sari în sus? Gen sari în sus și după poți să deschizi chestul. A, da? Da. Nu știam, trebuia să te ai murit. Deci. Totul ai câștigat. Să mai puțin și ajung la munte. Nice, GG. Dacă sunt pe PS, cum îți dau ADD? Nu știu, că și un băiat, o dai cu Marius a vrut să-mi dea ieri. De unui băiat de pe PS, care e de pe PS pe aici? Nu sunt să pe PC. Ah, da, lol, mersi, chiar merge chestia aia. Rebelion. Da. Cum la arena. Deocamdată sunt la Endgamer. Live. Da. Ore deja puteți să de puncte la arena, la solo. Stai un pic. Știi de unde scot aia cu pașii, gen? Care? Îți apare aia pe... Uite asta. Gata. Deja. Vezi că intru și eu, ok, Sebi. Intru eu sunt de pe PS4 și trebuie să ai Epic Games account ca să-i dai friend request. Atunci intru, dai friend request lui Sebi, Blue. Pe Sebi Blue jucat pe PS4 ieri? Nu știu. Un follow pe Insta. Mersi mult, Adelin. Mersi mult. Oricum, intru pe urmea de la Endgamer-uri. După ce fac 270 de puncte. Nice. Mamă, cât de ciudat e să joci cu prostia aia. Hai, bro. Nu, dacă sting ori. Câte mere bai și până acum?
No! Te las zona? Da, mai încerc pe PS4 pe și îți dau de unde ai Steam, ce te meri că le spamezi. Din ce să le-am? 15 like-uri, așa de început, mersi mult. Păi să nu uitați, dacă vreți să intrați, adăugați-mă, dați-mi friend request și eu vă accept. Numele vi-l mai dau încă o dată. Cineva de pe PS care joacă ca să-i dau de să intru? Andrew, zi-mi numele tău, că poate pot să-ți dau eu ADD, poate merge, I don't know. Oh, oh, oh. Te pup. No! Aula, a ajuns ăsta deasupra mea. GG. Sesen, ok. Mersi. M-a spart. Nu mai spama! Ui! Vali! Vali! Cu ei pus trepul ăla. Salut, Denis, băi, mini pouch Fenis. Puh! Ce noroc! GG. Ce așa, mă, bine. Te mă joc la niște endgamer acum. Dar suntem puțini, suntem 3 și cât sunt pe live, că nu mă uit. Sunt 8. Atât de puțini? Da. Oricum mai fac și după amiază, unde cred că o să intre mai mulți. Tocmai acum ar trebui să intre mai mult, dar nu știu de ce nu intră. Probabil băieții sunt în vacanțe ăștia. Te-am popit și te mereu nu mă dau jos, te rog. Yo! O, că nu te dai jos, măi. Da, bă, că mi-au damage. E de la zonă. Știu că e de la zonă. Hâț! Nu mai da, că ustură. Hățu, puternic. Aoleu, deja ajungi la metal ei. Păi, am început cu piatră. Ah. Hâț! Hai că... Hățu, puternic. Salut, Dorin. Salut, vezi că nu poți ca. Salut, Highsky. Highsky. A intrat Highsky la mea pe live. Da. Face Florica. Nu mai intră Florica? Nu știu. Nu mai vrea. Intru și eu, ok, mă cheamă... Ai, că am avut și nume. Imediat. Hei, Salut. tocmai ce m-am trezit și eu, deci dacă am învățat și am mers Oi! Hai, avut noroc, ți-am dat 23! Mamă, ce ciudat s-aude! stai să fie. Așa. Hai că da. Bă, da! Tâmără nu trage în tine! Nu. El e pașnic, mă, vrea să-mi dea mie. Stream sniper. Stai. Bă! Sau tâmără e mort? Nu e mort.
Mără! Brother, dacă glonțul intră în el. Nu intra, frate, ce să-i faci? O dai cu hack-uri? Nu o dai. Unde te urci, fratele meu? Bată-te cu tâmără. Băi! Tâmără! Eu te ajut și tu, așa faci, mă? Mi-a dat. Codul, vezi, codul. E de la cod. Da, e... A, tâmără, e cu roșu! Da, bro. Eu credeam că tu ești cu roșu. Că ieri așa ai jucat cu roșu. Ieri. Dacă vreți să jucați cu Rebelion, intrați pe serverul lui de Discord. Mersi, mă poți da ADD. Da, pot. Robin. Ce unde? De ascunde. Hai că intru și eu acum. Așa, bun. Dar de azi încep să învăț să joc de pe tastatură și mouse Logitech. Nice. Băcică Fave High Sky. Phase High Sky. Pun numele lui Rebelion pe joc. Da, numele meu pe joc e acela. Mersi mult, Adelina. O, brother, nu mă închid aici. Fii pașnic cu mine, trag eu. Așa, mersi mult. Ei! Ai jucat-o, dacă... Tâmără să uită la tine, îmi place frumos, mă. Juca bine. Coare, bă! Ha, lol. Mori! Mori! Am dat damage. Lane! Tâmără e sus, băiatul n-are nicio... Tu-ți luași damage. Da, mi-a luat. O, zona. Tâmără... Păi, cred că și eu mi-au. Aba, nu, eu sunt de la cu skepsis. Să mă... La foc ne încălzim. Hai că te ține tâmără dacă e. Hai că mă țin, uite-te aici cine câștigă dintre mine și de mere. Ia uite, e spammer. Spammer. Scut. Spammer, nu spammer. Spammer nebun. Să o mai... Mamă, ce... Bro, nu mi-ai editat Ce aia de la noroc. lag. Dacă vrei să Cum se știi numește? Rebelion, Ori mai da să- sezonul ăsta- Oho. Battle Pass Free? Cum? Ori mai da sezonul ăsta Battle Pass Free? Nu știu. Nu cred. Nu știu. Eu cred că da, dar trebuie să bagi overtime-ul. Cred că se pare foarte rău. Mă suparte, mere numai high ground-ul și-l ține, dar lasă să vedem high ground-ul acum. Te pupici, brother. Mer. Ce? Când ai intrat Sami? Sami e deja antrenat, ia uite cum construiești. Ăsta, păi se șcă toată ziua. Am spart. Cod Zasami. Nu-ți dă Sami boss, nu se rebelion, se pune în joc. Da. Uite-l pe mine, Candy, brother. Hai că... Mamă, cea mai bună armă. Lol, ne batem. Nu știu. M-a luat mini Candy, să marjana. Vezi că intru și eu, ok, Andrew. Chiar aștept.
Nu! Hai că da. Hai că câștigă cod, nu se bară jos rebelion. Hai că dacă ai câștig. Dar nu cod Asami, bradere. O, salut, salut, Leon. Vezi, uitați acolo de un like, face și noi 20 de like-uri. În 20 de minute, 20 de like-uri, e doar cu Blana. Hai să vedem câte like-uri strângem, băieți, câte like-uri strângem. O, rebelion, salut, Lil Burmis, Burmis. Ce frate? Primești o notificare sau sal? Băieți, avem 15 like-uri, câte like-uri putem face? 16 like-uri? Tâmărâ! Mai mult Hai nu că putem face, tâmărâ, din păcate. ești pe bine să mor! Stai acolo. A, dar ăla era Rubin. Salut! Salut! Asta e Adelin sau Adrian, asta e după voi. Da. Salut pe Discord, am primit. Ah, Asta ok, de tryhard? notificare. Nu, sunt eu, ok. A, n-am mai avut lanț. Aoleu, care intră, mă? Este că mă uit pe asta. Uite, că e copil bătut în cuie. Audit log. Na, nu știu. Ce subtil să mor eu! What? Te pupiși, mini candy! Oh! Ador! Oh, bradere, oh. Mai încet că mai ia zona. Mai încet Mamă, m-a luat de la spate cod Zasami. Eu că ăsta, cod din NS, bar jos rebelion. Cine vrea să-l susțină Ce-am pe făcut eu? rebelion, NS bar jos rebelion, n-ai așa, mersi mult. Chiar apreciez. Și da, ar fi frumos dacă spune codul ăla în shop. Nu Insanity, că Hai Insanity are să 4000 Sami, de ce dracu followeri. mă tragi în pereți? Mamă, n-am scos asta urechi. Ia să vedem, mă. Am mai mulți decât ieri, la shop. Ia să vedem. Ia mă, ia câți am la shop acum. A, ți-ai luat ce ai primit. Salut, frate. Salut. Hai să vedem. Hai că acum mai mergem, suntem 8. Ba nu, suntem 6. Bă, cui dau, bă, stai mă, cum îi dau remote-ul ăsta? Ia mă, ia, câți follower avem? Ăștia, suporteri. Follower pe Să-i Facebook. dau... În loc să-i dau mute de Adrian. Care asupra, mă? Avem mai mulți, băieți, avem mai mulți, cu unul. Stați cu minți. Da, eu cred că s-au updatat, mă. Trebuia să avem vreo 3-4 cu mulți. Am mulți. Viața de YouTuber, să știi. La 12:30 am închis live-ul și îl mai pornesc la 2. La... What? Cine are floss? Dă flos, deci te rog frumos. A, zic că da. A, tâmără are floss. Mamă, A, cod da floss. Cod de Sami este bun rău de tot. Aha, cod TNS Barjos Rebelion. Nici nu-i se vede numele. Nu-i se vede că nu se bagă codul pe shop de-aia. Al cui? Uite-te pe live dacă vrei, nu se vede numele deloc al lui. Al lui Dosami? Mersi mult, Sebi. Bă, eu cred că să știi ce cred că a băgat codul ăsta, mă? La 2 Nume. Totem Gamer, că mă bag și eu, da, la 2 Totem Gamer și băgăm și customer de pe la 3-4. Și la 4:30, 5 am închis. De Nasol. Discord-ul. Ce Discord? Server de Discord de la mine sau Discord-ul meu? Caută Rebelion și-l găsești. Bagă onda, frate, dacă mă auzi. Dacă cod de Sami. No! Cod DNS spre Rebelion, Discord tău. Caută la Rebelion pe Discord și mă găsești, nu? Da, mă găsești. Bă, dar începem și noi la timer sau ceva de gen.
Frate, Toată mă lumea când vrea. dezamăgiți! Nu meditează, mă! Dezamăgit. Mini Candy. Bă, ce păcat, mă, ce... Bă, nu construiește, nu meditează, ce... Bum, bum. Alo, frate, de ce nu tragi shotgun? Poți să zici și mie? Da, care e cu pisica? Eu. Mamă, de ce nu tragi shotgun? Zici și mie. Ce? De ce nu tragi shotgun când zic? Aștept un răspuns bun. Bă! What the... Da, vreau să spun că vine din spate pe la Ce țărani. Brother, de ce sunt așa paleta? Hai bro, e Rip. de acolo. Mini Candy sau cine e pe acolo e RIP. Bă, dar eu nu știu ce, doar aici prind 100, dar nu ești prind 23. Am lovit. Bă, Las pauză, dacă mă auzi, dar ăsta sub cură. Dacă mă auzi. Rubin! Tot cod nu se bară jos rebelion câștigă. Eu am murit de mult. Și eu la fel. Că cineva e foarte toxic și joacă RPG-ul. Și acel cineva e... Oh. Aha, bravo. Da GG? sparte aici. Hai, te aștept la un campfire. Dar să omoară singur, frate. Gata. Dege. GG. 15 persoane pe live, băieții! Mamă, cât Dacă vreți, suntem, dați-mi ADD, băieți, dați-mi ADD și eu vă accept. suntem maxim, cred că. Că Hipno ăsta ce caută în Suntem lobby. Sunt 11. GTX Denis. Păi da, de și cu aseară, ăsta care că nu e da, la poți- noi, suntem Nu la 12. serverul Kings, bă, dar nu faci Așa. pe Kings Endgame? Sau că fac și eu live. Sunt pe Kings, pe camera public. O să bagă-mă pe Discord să vorbesc cu Marmelin. Cine a zis asta? Forsaken. Adică știi tu cine? Vormă. Mai română. Gata. Rebelion, îmi dai și mie un leu. Da, frate, vrei și doi? Ai și băiatul. Da, Da, eu săracă. Vezi? Bă, vezi cât de cancer pot să fiu. Hai că ești cancer să mor! Ești! Doar că Cancerigenul. bă, doar că stai. Am Băi, să să mure... bă, mi-a dat 200 în cap cu codul de sami ăsta. Lasă-l Care că-l avea omor eu, niște? fii atent aici. Eu. Brado. Știu, cancerigen. Zi-mă, Rebelioanii, la noi în echipă să sar. Nu știu. La noi, în echipă ăla, că... Ele nu. Mă bag. Ia să sună, mor de Bă, dar e zonă. bun mă gos de sami ăsta, mă. Dacă ăla nu mai formă și e, ce să-i faci? Ăla nici nu mănâncă, frate. Ăla mănâncă Fortnite. Hai că nici nu sunt mort dacă e. Hai că cred că mă să mă și mănânc. Ah, mă pun ca așa folie din motiv. Dar mă rog să nu mai intre la de ieri. Mamă, că de fain. Ce bine joacă Candy să moară. Da, mor. E după PS4, n-ai ce să-i faci. A, da? Uite așa că spun acum. Da, e după Xbox. Tu de unde știi? Apasă escape și dă-te la prieteni și vezi acolo în lobby. Bă, Rebelion, tu ai de la delay? Ai Da. cât? E singurul, el cu ăla, cu... Chinul ăla de Paște Este, sau... mă. Dai cu temere, bă. Sfântul așteaptă. Vezi că mi-ai dat bani, rog, stau că mă spăl, mă spăl să mănânc, stai să mă spăl, să mănânc și să mă liniștesc. Auzi asta, câte cuvinte bagă, că vin să vă scot jocul din cap. Da, mă, ce vrei? Bă, de Da. ce am bani la tine pe server? Aha, de ce nu? Păi dă-mi am bani, hai odată. Deci da. M-auzit? Bani, faolo. Ăla chiar e în karmă, Hipno.
No. Da, hai că e? Dar n-are bani. A, Forsac. Ia uite pe Forsac. Și aia că e și Nexus ăla. Am și Zoe. Ups. Ups. Te-a scăpat rochea la încerul. Ce e frate aici? Gangbang! Gang Dă bang. negri! Gang bang. Recu. Alo, frate. Hey. Uite, frate, asta mă ține, Karma bă! Hypno, brother. Bă, nu doar, nu doborâți. Hai că nu-i cancer Marmelin dacă e. Hai că nu e dacă e. Marmelin Adelin, mă, moderatorul. Băieți, încă Frate. mai facem și noi 20. Frate. Ia, uite, vă pe unul. Și că știu cine e himnul ăsta. Uitați dacă vreți să adăugați codul 1 să barajați rebelion pe shop. Ups. Bă, what? Hai, salut! Hai, salut. Salut, BRD. Să mă ajutați că vin în 30 de Ups. minute. Sami, Mai L-a sunt. culcat! Da, în 30 de minute mai sunt, da, o să ies în 40, cam așa ceva. Băga mea și picioarele în trepurile voastre câte aveți. Încă 9 like-uri, facem și noi 30, băieți, așa, în 30 de minute, 30 de like-uri ar fi planul. Marmeline, să stai acolo, bă, Da, frate, acolo stau. să spamezi. Cu ce te spamai mai zi? Cum cu ce mă spamași? Cu ce te Că spamai zi? tu n-am spamai cu aru. Zi cu... Hai că Hai că spamai cu spamez cu arul. areu. Hai că spamai cu arul. Folosiți codul iRebelion pentru viață mai bună. Nu se barajați rebelion. Folosiți codul de Sami. Băi! Moră, să mor. Da, mă, nici se pune Te problema. arunc pe geam. Bă, da. Dă-i bani. Abia aștept să fac. Marmeline, uite Ia, cum mă, mori să- acum, pentru că zicești că bagi codul ăluia pe care nu-l cunosc. Da, ia uite. A, bă, frate, mă blochează în continuu. Eu l-apreciez Bă, pe asta, băi, ăsta cu dar Sami, fii codul atent. meu, brother. N-am. Hai, Marmeline, câștigă tu să nu se vadă codul ăla. Sunt grijani. Hai, Bine, Marmeline, frate, câștigă. uite acum l-am văzut. Hai, sparge-l, Marmelin. Știu că poți. S-a terminat șmecheria. Rege pe România. Vine Îi dă bine, Abi. hai repede pe Hai, el. frate, dăm business, dă-ți minuni. Rebelion mă bași pe mine? Cine vorbește? Eu, GTX. Păi, păi ce, suntem full? O, bă. Păi suntem... Păi, intră, de join pe mine. Păi eu nu te am. Atunci dăm friend request, așa. Păi te-am luat. Uite, Da, pe bă. ăsta cu... Păi și nu acceptai? Ah, bă, cine câștigă, bă? Sami pe shop. Nu primi, brother. Bă, zi-o câteva tare. Hey. Cod de Sami pe shop. Cod, Ia hai să-mi că- bag. Trimiți vă vezi gratis. Aolo. Cancer. Very cancer. Dă Battle Pass gratis pentru a avea vizualizări. Hai, mamă, la cu minigun să mor. Ăla e bun. Hai că să mor eu la care mai spamează. Sunt rege pe România. Bă, lasă-ți bă, Xbox chiar e bun, mâncați-și. Te-au Sau- mai ăla. Nu, dar e și bun și pe, e bun și pe construit ăsta. Da, mă? Nu, mă, frate, salut. Te-am lăsat. Cât ia? What? Asta e himă. Mi-a fost milă de tine. Rămas ai cu... Hai, mai să te văd. Hai. Hai, te văd. Ups. Te deci tu cât de ratat ești și zici că nu spamezi. Spamați pe himno, hai repede. Nu, Brother. frate. Așa se joacă. Nu, bă, cum morți, mă, că o pusăi. Ia uite. Bă, să-l bătem pe ăla, bă. Ce Marmeline, ți-o frică?
Nu! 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 Ce? Nu! Bă, frate. Oi! Ma, i-a dat 200 în cap. 3 HP aveam oricum. Uite. Ce color blind ai? Rege pe România. Aolă, baște. Bă, nu mai știu cu tine să joc, M-a mă. spart. Ce color vreau să mai joc? Deutranopul. Gabi, mâine jucăm la arena, la World Cup. De o tronop cât? Nu, eu joc cu Eri. Un băiat de 10.000 de ori mai bun decât tine. Hai că... Hai că nici nu e, cred că vreo 10 top în Ne-ai România. acceptat e rebelion? Ia o zi că... Și poate joc Stai că nu pot să mergi. Pe urmă chiar e paletă. Da, păi da, te bătui acum. Da, că de-aia eram 3 HP. Tu mă bați pe Păi da, mine și cu când pickaxe-ul dă de când sunt 3 200 în HP, crede-mă. Hai că nici... A, bă, care asta cu luxul roșu? Eu las familia. Doamne, bă, de ce pui mă trep bine? Care dă mă cu RPG-ul? A, Rebellion, ne? Să putea? Aba nu. Nu, da, mă. N-are. Oi, ești terminat! Ești terminat, te-am distrus, am Bă, plecat. trebuie și să joci. Aha, te-ai distrus singur. Aha, degeaba. Figuri, mă. Fițe. Uite pe ăsta cum fuge la lunch pe brother. Și cum te dărâm, mă. Shit. Care-i dă, bă, fiate care bate pe imne, îi dau cadou dansul ăla pe shop. Care dans? Am spus. Pe cine să-l bată? Pe himno. A, stai că sunt lângă el. Bine. No. Nu, eu sunt mort în zonă. Ta. M-a spart. Dar să l-am la prieten, sper. Că de jale. Băi, frere, de ce mă mor ca să iei tu kill-ul pe himno? Mamă, să... Mai Mai să doar ăia joc. Rebelion, dai și mi-a. Ce? Pe mine masă să-ți dau. Zi-mi De eroare. ta. Joacă, ce bro, te- cu te- minigunul te- ăsta te- cu mari? RPG-ul. Hai că nu-ți dai singur RPG. Bară jos, Denis cu de mare, 1. Uite-l pe ăsta. Zi acum. Cu litere mari, bară cum? jos, de GTX cu litere Stai mari, așa, bară stai jos. așa, că nu merge, e blocat ăsta. Nu pot să intru nici în view match, stați. Nici în escape. E bug Au de la ieșit? asta. Au ieșit toți, mă? De ce? Nu știu, pe ea mie apare că au ieșit toți. Nu. În sfârșit. Da. Zi repede numele. GTX cu litere mari, bară jos, Denis cu de mare, 1. Gata. Primiși? Da. Ok. Hai înapoi pe public. RPG să vedem cine e mai bun. Stai așa să-mi pice mie minigun. Hai că te-am văzut cum jucai cu minigunul. Știu, Erai laser. baba cu mitraliera să mor eu. Da-i laser, da-i. Hai, așa băieții, hai veniți la mine. Te-am spart Bă, pe tău. cât pulan are Rebellion 200 în cap. Suntem la 1? Ăsta moare în zonă. Doamne, cum să mor pe în zonă. Îi dă 2-1, 140, unui lux roșu, dar nu știu cine e. A, E TMR. Nu, mie nu de Băga mea picioarele în candy. Camper infect, Băga mea și... Te-am spart marmeline! Vede bă, cred că îți dă Sami și dă foc. Coți dă Sami pe et începe într-o viață mai bună. Du-te direct de pe ăsta. Să mor. dacă dai tu Battle Pass-ul, eu îți fac codul. Bă, osul lover. A, mai tryhard, dar tryhard. Bă, te mire dacă... Cu na. Mamă, ce înainte face acest băiat cu pe 18 Sami.
N-am eu pinainte încărcat. Ai de mă, chiar așa. Bă, ăsta cod de Sami. Dacă îl bați, poate și mai tare să mori. Îți bag codul în shop, nu mai bag pe rebelion. Clar. I-a dat 200 să mă arătă. Da, Păi poți joacă juca. la materiale pe ăsta, mâncați-și. Pana mea. Mamă, bă, da, face înainteurile. Are la înainte, ia uite-l. Uite-l. Spatele. Da, Dar cine era de sus? O dai cu Marius, poți, da. Bă, dar cine era de sus, mă? Chiar și așa. Făcut luminare. Te-a spart bă codul Sami. Aaaa. Asta, Sami. Ciao! Doamne! 130 în cap, nu mai cap. Să nu mă mai știi de ieri, eram links roșu, da, te mai știu, Ștefan. Sunt rege pe România, Băi, să nu uitați acolo să dați un like și un subscribe dacă sunteți noi. Să mor, mai mă după Minecraft. Mă jucat acolo Battle Royale. Hai că am înțeles. Hai că mă duc și Minecraft. Ce are, bă? Minecraft Battle Royale. Dar ce n-are, mă? Mă joc MCG cu... Rup, frate. Ai rebelioane. Ce? Îl spărsai pe ză Sami să mor. Hai, așa spamează. E bun, rău, e bun, mă. Nici n-am obținut de făcut să... Așa Gabi, spamează-mă, hai. Ești mort, începătorule. Mamă, ce lag am. Nici să editez mai pot. Doamne, ăsta mă ține în zonă, uite-te și tu cât de stabil. Aoleu! Aoleu, mă, omoară zonii. Mie mi-a recomandat un prieten, Rupei. Atunci, GG prieten, ce pot să zic. Nu pot să-i rup dacă am lag. Bă, ăsta e prost. Care-i links roșu, mă, TVR? Gabi! Ce vrei, mă? Vila Arena. Nu. Nu, faci pierd eu punctele din cu tine. abonații. Păi, și dacă le pierzi, oricum ai făcut Champions. N-am făcut. N-ai făcut... Păi și cum joci la World Cup? Cine zice că Nu joc? joacă, asta e. Bă, am 295 de puncte. Păi hai să jucăm, ești Nu, ratat. că eu cu tine le pierd. Hai mă, Marmaile, joci? Marmaele. Da, Hai, bă, Marmaele, mă lăsa așa. M-am că 10 puncte la și championul ăla. Mă lăsa Marmaele. Am 220 și... Mai am nevoie de 18 puncte ca să intru. Hai, jucăm acum Marmaile. Marmelinule! I-am spart, frate. Mai spar cu pampola legendar, ce să fac? Spune-i Bă, cine- să-mi accepte cererea. Bă, Zasami, cod ăsta, acceptă cererea lui Dai cu Marius. Ok, acum. Dar schimbă Bă. numele la, te rog eu frumos. Bă, rebelioane, să dai și mie invite? Bă, Coză Sami, ia vorbește un pic. Că nu mă lasă. Adică Bă, tu ești osul lover, Ză Sami. Da. Da, da, e. Bă, ce mic e copilul ăsta și îl rupe pe Rebelion. Ha! Lasă să mă rupă dacă joacă bine. Acum și eu că plin, da. Da. Hai bă, Marmeline, vii. A, bă, temere, mă Marmelii. dezamăgi. Ah. Șef, lasă-l că e meci. Eu, uite, dansează maneaua. Și se învârte roata și se întrevârte la mișto. Nu-mi moare. Au. Ia uzi aici. Această melodie este de la mine, Dani Mocanu, făcută special pentru Daniel din Australia, frate. Ăla cu Anonymous ce troli aici, să știi. Îi sugi?
ăsta ce e aici, mă? Am luat grav. Mai l-am spart. Clear, Burmese, Mai nu avea un vreunul? fati geamăn. Sau n-ar fi. Uite-l pe ăsta. Gabi, mergem la masă acum? Mare mai meta. târziu. Bine, mai târziu. S-a bătut singur. Rebelion, puteți să refaceți lobby-ul? Da. Cred că era la Eri. Alt share, like, subscribe la Rebelion. Mersi mult. Rebelion, refă lobby. Bă, băieți, o să mai jucăm o rundă și refac lobby-ul. Îi dau reload. Am serverul? Și se vârte roata și să te... Eu am lag, brother. A murit cod. Ta! Mă omoară zona. Ce mană e? Domnilor mascați. Eu te-l pe ăsta, bă, ce pică ăștia. Ca muștele. Mersi, frate. Hai că refacem lobby, băieți. Refacem lobby. Fii atent, schemă, fii atent. Marbenina, noi mergem la arena, da? Da, frate. Nu mă ajung. Cum se duce alții în bază. Moaa! Ma, bă, tu te omori singur. Bă, fii atent, unul-i dau one pump, fii atent. Ai. Fii atent aici, da. Oricum mi-a murit de zonă. Știu. Ai murit cu mine într-un pe unul. Împreună, bă. Împreună. Dă-l jos, dă-l jos, dă-l jos. Mamă, pune light-ul jos să mor. Dă-l de la bază, fraierii. Nu-i lua fani. Hai că... Intră și nu BB-ul de Lil Burmese. M-a băgat? Mă uitam pe la live. Mamă, dacă te bate ăsta că e cel mai noob. Tu bate, frate, care pam, Lucifer. Păi și tu ai. Bă, meditează scala în loc de perete, fătu-ți morții, mă, tip. Ma, vezi că stai full HP acum, că primi HP de la asta. Te sparge. Ești mort. Te omoară mini Candy. Am două trepuri, da? Îi dau trep. Marmelina asta te rupe pe tine, mai are puțin și te sparge. Și tu vrei să-i dai trep. Uite Bine, cum frate. construiește Marmelina, uite-l. Bă, mă blochează asta în continuu. Pe zonă, Marmelina. Dă-l jos, Marmelinei. Dă-ți mini, prostule, nu dansa. Refă lobby, o să refac acum mai imediat după ce se termină runda asta. Hai că Clar. dacă Haide, băieți. Refacem lobby-ul. Hai, bă, Refacem Marmeline. lobby-ul. Hai. Am ca pe intras. Refacem lobby-ul, băieți. Ieșiți, dați live. Și să dea cod Asami party pe public. Bă! Osu, să dai party pe public. Da, imediat. Să intre și eu dacă mă res. Așa, bun. Băieți, dați live că imediat intrăm. Bun, start game. Acceptăm Kens first, am înțeles.
Bam. Intrați bă, băieți rapid așa, elegant cât de cât. Băieți, acum jucăm pe Enigma. Altă mapă. Și eu băgăm și pe alaltă în caz de ceva. M-a scos din joc. M-a scos din joc când am băgat mapa. Dați reload, băieți, dați reload. Că m-a scos din joc când am băgat mapa. Doamne, ce mapă prostă. Dăm live creative sau Da, te da, aștept da. până să intri? Ieșiți, dați live match, live creative, de tot. Ei, Nu mai bag eu mapa aia, bag Enigma-ul. Deci cam pe Enigma zonă ori acum. Încă 8 like-uri fac și eu 30. Bă, da, mersi. Să ne cantă 4? Ah, 3. Hai rebelion, n-ai intrat? Da, îi așteptăm pe toți. Eu intrai de mult. Nu se temere cu flosul. a intrat și Erika Corina. La fiică. Stați așa, nu intrați, nu intrați, să așteptăm pe toți. Nu! Nu intra, nu! Da să mai vină. Hai, acum vin și eu. Dă modul man, ok. Rupe pentru mine, te rog, intru și eu, ok. Hai că îi rup pentru tine. Hai să dăm, care are tipozul să-l bage, bă băieți, că văd că e blana. Bă, la ai cu delay? Bă, rebelion, ne vezi că-ți dau cu jocul cap, că am joc pe monitor de 240 de Hz. Du-te, mă, deci. Da, mă. De fapt chiar joc, dar gen... Nu m-am încălzit încă ca să dau cu jocul cap. Da, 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 haide, intrați. Haide! Da, nu da start match. Ce ai să-ți dau star match? Nu. Scos, what? A, da, am văzut, nu știu. De ce dă session expert? Nu știu, că și mi-a dat la fel. Bă, care dă mă star match? Sam, Nu l-am dat. Mamă, din toate părțile sunt marja Xana, la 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 la! Din toate părțile, broadere. 40 ping, să moară ca Ceana Calaca. hai că nici n-ai răsit pe ăla. Hai, Sami! Hai, Sami. What? De ce am mai sunt ăștia? Hai, că te fac. Câștigă Eri. A, păi e Eri contra lui Sami, mă. Nu știu pe Eri după Steam. Bă, uzor cum bate la tastatură. Ai grijă la zonă? Haide! Asta nu e Eri, ba da, Eri. Uite... Mamă, cum editează ăsta? Te-a spart-o, mă, Rehanale. Ce joci acum? Rupe dată. Eri mereu câștigă, naiba. Nu uitați să dați un like și să adăugați codul NS Barjosa Rebelion. Mersi mult, Atache. Meritai moderator de mult. Mă, abia aștept să fac și eu codul ăla de youtuber. Aha. Fă eu 1000 de abonați și după. Mă flexez cu el, hai că nici mi-a dat prim.
și editează dacă e. A, cam și editează dacă e, what the fuck. Domnule, editează. Mai întâi trebuie să-l omor pe Eri. M-a spart aici. Nici n-am 30 de fragmenturi. Uite pe băiatul meu, brother. Bă, știi ce e? Eu era că toată lumea joacă foarte agresiv la început, dar nu ăsta e scopul. Da, știu. Trebuie să jucăm pentru lei. Aoleu, Stefan. Adică trebuie să urcăm pe multe. Ce zic? Da, știu. M-a spart, brother, vine pe la spate. Asta e altă hartă, da, e altă hartă. Harter. Acceptă cererea, gata, am acceptat. Mai trebuie 4 să fac 250, nice. În loc să vă aliați, să-l omorâți pe Eri, voi vă bateți. O, bro, că nici Eri nu e chiar așa de bun. E foarte bun pe edit și se tragă cu pump-ul. Bine, nu spun că Eri nu e bun, e pro player, brother. Ne rupe pe toți, cred. La un loc, nu știu dacă ne rupe la un loc, dar așa, la 1v1 cred că pe toți ne rupe. Dar credem că nici Eri nu e bun. Mai că joacă prea bine, da, recunosc. Dar știi care e norocul lui de câștigă mereu? Editurile alea, sigur asta foarte mult să facă editurile. Nu, zic editor cu scara, că se pricepe foarte bine la alea. Și să dea cu pump-ul. A avut hartă de țintă probabil. Cu ținte și mai multe chestii și maybe a stat 3-4 ore pe zi să învețe să joace cu pump-ul, știi? Dar nu mi-aș pierde timpul pentru un joc. Și cred că se joacă și foarte mult Fortnite. Că îți pierzi skill-ul dacă joci mai puțin. Are și 0 materiale. Da. Îl mai editează dacă e. Ia uite. Hai că le editează dacă e. Iar n-ai rupt pe toți. Wow. Da. Dar nici nu vrea să le editeze la un moment dat. Eri are cerbi să lasă. Mă merg cum de Radu la votul pe el. Certul live hack? Am glanță de alea. Nu pot sări, nu pot sări. Nu pot sări. O, da, mine poți. What? Și la mine nu pot sări. Atunci pot joc cu sări. pila. Da, mă bătut că nu puteam să sar. Bravo, mă! Ai talent azi. Să nu dea start game. Să nu dea start game, dar să dau restart. Hai bro, dăm bila!
Alo. Da. Vii pe Discord. Nu! E mort, lasă-mă. Ok. Eu nu pot sări, brother. Nici orau, nici poate. Când? Nu pot să fac înainte, că nu pot sări. Cred că da. La Da, cât? vezi că e bug. Eu pot. Cu cine? Bro, nu pot sări! Nu pot sări, brother. Să nu zici. Nu, m-am spart aici. Nu pot sări. S-a spărat Bela pe tine. Nu merge să sar, nici mie nu mi-a mers. Nu e corect, trebuie să dai live creativ ca să se ducă bugul. Ia stai, nu dai asta game, că vreau să încep și eu. Mai joci că am venit pe PC. Nu cred că Pe PC. Mai joc puțin. 10 minute. 20. Acum voi să-l dai, să joc cu Bela. Apoi să... Ce mă? Ce zici pe acolo? Explică-mi și mie, Ștefane. Acolo voi să dai și să joci cu Bela, am înțeles. Acolo voi să dai jos cu Bela? Ceva în genul, să dau în el, genul. Da, iar nu pot să iei. Nici eu. Da, bro. Da, vine pe mine pușe, poate sări. Ta. Bă, Rebelion, fii atent. Deci, era Râs Live ieri cu reacții pe YouTube și am dat link de la video lui Maricica. GG. Nici nu au zis ce spus, de ok. Da, i-am dat lui Red link de la video lui Maricica să reacționeze. Și l-am închis instant. Nici eu nu pot să sar. Stai că eu am reintrat în parte. Că da, și am reintrat. Atât că nu merge link-ul de donație. Nu știu de ce. Mă uite acum să văd. Ce grei. Mersi de... Mersi că le zici. Tache. Lăsa de și Fortnite-ul. Băieți, care îmi ține pumnii mâine? Hai că... Să De ce joc la să semifinală. spun? Hai că... La semifinală? Urmă scopuri. Joc cu Eri la semifinală. Vărumaca? Care e Vărumaca, mă? Și Ben, îl cunoști? Păi și de ce ți-ai pus avatarul cu Swift? Pentru că nu mai aveam echipă și m-a invitat un prieten de-al meu în asta. Bă, păi Swift e numele unui player pe care nu-l suport eu. Serios? Da. Swift e numele unui player din Niners. E din România, mă, un handicapat. Care, cică, i-am dat de-asta stream snipe, că el și-a pus ăla și GG la faza aia. N-am văzut nimic. Deci la turneu, da, mâine. Dacă fac Bă, iar- chestia, am dus. Iar recrează... Bro, dar nu pot să sar! Dați mă, dați lift match, dați lift Da, match. și la mie, să și o să pot. Nu pot. Bă, Dați Rebelione, lift match. la ce... Mersi. La ce turneu joci? La ăla de mâine, mă. Ce turneu e, mă, mine? Deci ce să mă știu? De ce știm? E World Cup-ul la 2. Ești, Doar mă? capul la 2 și trebuia doar să fii champion, nu? Da. Bă, ești nebun? Oh, îmi trebuie un partener care să aibă champion până mâine. Caută-ți Și partener. trebuie să fac... Da, ieșiți băieți, că e bug. Aproape toată lumea are bug-ul ăla cu săritul. David, cam Să ieșit. intrați din nou. Succes, schimbă skin, imediat. Nu mai pot. De pe creativ sau de Schimbă-l. pe... Pe care, pe care, pe care? Pe ăsta, pe ăsta, pe ăsta. Bun, visează, da. Pixul. Nu! Nu Oricum, contează, zice. și la 2 la fel.
Adică am și de pinsulă. Promis să vezi dacă fac aplicație Macea. Link nou la donații. 300 de puncte într-o zi? Vezi că am făcut 170, dar... În 8 ore, dar... Termin Battle Pass-ul dacă sunt Fiecare 50. zi trebuie Da, să la faci link-ul nou, da. 10 în fiecare meci. Îl termin. Asta e hidos. Ai, brother, pe ăsta l-am apucat, mă înțelegi? Seara de teatru? Stai că la ce oră fi? Nu, că e seara. Dar vezi că nu e așa de greu. Ești la network connection ăsta. Merge bun. Aolă, network connection. Uai! Ei, apuc să schimb și eu. Puz, Da, gen, la ăsta, la... men, puz, Dacă ai... Bă, că nu mai sunt în party. Nu mai intrați în bă, party. ești cu Varomaca în lobby. Bă, e full party cu primul mă lasă. Da, mă, că am făcut ieri Clan Wars. Și n-ai cum să faci puncte. Și era așa. De fapt, Fii atent. poți să faci gen Da. maxim 3 puncte și eu pierd 2 la început. De fapt, pierd 3 la început. Fii atent, bă, rebelion, deci ieri am făcut Clan Wars. Și gen era aceeași problemă că noi voiam să facem 3v3 și ne dădea eroarea asta pentru că încă n-au rezolvat-o. Dă-le pe rând Și-am- pe toate. Aia. Bag careva mapă că pe mine mă scoate. Nu. Mamă, cum cumpăr? Ce Hai mapă că... vrei? Aia lui Donis. Nu de crești. Asta? Gata. Am băgat aici, mă, Mr. Silvigen. Ia uite, Dar chiar dacă ești un misteran. Da. Rebelion pot să dau strip. Bă, pe ce mapă ne băgați, mă? Și mapa asta. A, tot aia? Ce? Nu e ce e, stai că ne băgă ăsta pe altă mapă. Păi sunt două mape de la Donis. Ba el altul vreau. După ce terminăm runda asta să schimbă. Nu știam la care se recer și am mai multe. Tarantula. M-a pupat și el pe mine. Asta e altă echipă, mă, oricum asta nu... Am murit. Știam că suntem full dacă nu te lasă să intri. Dați betul Ok, hai pe Ce? să văd. Am dat, eu vă Nu, pot. ce că mie îmi dă creș. Ia taci mă cu bag eu. Opa. O băgai aici. Ce te-ai lăsat cu 300 de win-uri? Hai că am înțeles, David. O băgai aici. Am 90 ping. Dar nu vorbeam cu tine, nu vorbesc cu tine, vorbesc cu un băiat. Băgai mă mapa asta bună aici. Da, cred că da, că tot îmi răspunde. Te-ai lăsat cu 300 de win-uri și acum e World Cup unde primești bani. Hai că am înțeles, David. Harta bună e aici. Hai Din că am Rebelion înțeles, nu pot să iei. am înțeles. World Cup 200 de dolari dacă ești aici. Unde e harta bună? La, vezi că sunt un lux cu un backbling de ruin pe spate și World Cup astea. ce? Păi o băgăm mediu, mă. Ca să te la Bă, băieți, ieșiți din moving zona la terrain ăla. Intrați în mapa asta de aici. Ne băgăm la un două. Ieșiți din mapa aia, băieți, că sunteți 4 Up sau and 5. down, grassy, HP killer. Vreau și eu, dăm frame request. Nu dai start. Eu nu Joacă foarte agresiv ăștia la început, nu e gen e Care dă? Cine dă asta? Nice. Doamne. Care apăsă pe ea? Eram pe spate, mă linișteam. gen turtle-urile au. Cine a dat Salut, start? Snowberman. Că Nu trebuie merge să numele. să-ți explic Cine a dat start? trebuie să prinzi Am terminat. foarte bune și trebuie să-i vezi pe ea prin pereți. Ai drept. Doar de asta, că am jucat foarte Stați așa să joc meciul ăsta și media vă zic. De fapt, nu știu, am multe win-uri la... Multe. Bă, Bărmis, mai vorbești mult! Asta să mă dau pe Da, ce dracu? Negar. Bro, dar ce e cu lagul ăsta? Ah, doar eu, cred că doar eu am lag. Ah, da, GG. Se jutează, nu? Pe mine niciodată. Dacă zici tu, Ba, mă ia. Ba, nu. vezi că te ia moartea? Ce ziceam? Rebelion ce cum folosești pe item store. Ne se pare rost rebelion. Și e bun codul. Da, foarte bun. M-a ajutat să fac win.
PSR. Păi pe mine mă ajută alt cod. Ai! Te omor. Nu las mă dau apă de fan. Uite-l pe băiatul meu. Am lag. Am luptați-o. Joc foarte prost. Cum fac fața aia? Imediat vi-o dau eu acum. E bine prostit. Asta e numele. Nu uitați să vă abonați dacă sunteți, să dați acolo un like și să dați un share. Ca să vină mai mulți oameni, să jucăm mai mulți. Și dacă sunt mai mulți, intrăm și pe customeri. Dar cred că mai fac live de la 2. Nu știu dacă mai pot juca. Juca asta. Dar n-ai voie să vii aici, să stau aici, terminat. O răspunsă pe la pas. What? Dați-mi la smoke puțin. Mamă, scamangilă! Trebuie să mă Aolo! Unul stă afecat. Unul nu s-a fecat. Mamă, asaltaților de bombe! Asta e rebelion! Asaltaților de bombe! Bă, dar pe ce un te omoară să mă? L-am murit de rău. Aoleu, mă băgui în ăla. 5M mai joci și nu prea mai joc. Eu mă uit la asta, feca. Ce face? Mă cheamă Andre, imediat. Și nu mă uit la asta afecat. M-am uitat la ăla Pe afecat. ce server joci? Păi nu mai joc 5M. Cum adică pe ce server? Aoleu. Păi ce ce serie? Există 5M. Ce? Te joci Minecraft? Da, mă joc mai Da, mă. Mă joc E pe Gamester. Gamester! Da, mă, nu mai știu. Pe Play pe Minecraft. Păi dacă nu vor juca Ăla... În toată lumea. Eri, după amiază, încep live-ul și jucăm la arena. De fapt, nu văd că vreau să fac 300 de puncte. Joc la solo, că îmi bagă câte 2 puncte. A, în vrei scred, să- sau un punct. Vrei să pierzi? Vrei să... Eu? Treapă. 292 sau 290. Salut, salut, Narvi! Salut, salut, ceau, ceau. Este nebun Arvic ăsta. Foarte nebun. Foarte. Ce cod e? Sau? Codul nu Subarjus Rebellion. Asta e codul. Sau jucăm în gamer? Mi-a dat cancer. Dar o să se dea star și nu pot să trag. Când ziceai de endgame-uri, eu credeam că te referi la Avengers, modul ăla. Hai că da. N-ai fost la film? La filmul ăla de la Avengers. Da, chiar vedeți că Iron Man moare la final. Da, știu, păi eu m-am uitat la film frere. M-a remarcat, tu ești Mateo Buntur cumva? Am zeu. Mateo Buturică. Are Am dat-o, diferite. băiat. Unde? Ok. Hai să-l chepim. N-am, bradere, că eu mă rup în zonă. Mi-ai dat atât, da, ți-am dat. Hai cu aia. Îți mai dau o dată. Cui s-au dit săturașă, coaie? Osu, lover. Cine are bani? E mecanică. Ce Ce bună. treabă? E de moarte. Rebelion e fan de lui Maricica Exposed.
Floricica dansatoare. Place de unul, dar nepotul. Edi! Maricica. Auzi pe Meir, eu. Opa. Opa. Vara mea, dăm la rochiță și sai. Vară caldă, are 40 de grade, că și nu e boladă. E vara mea, preferata mea, și-mi place România. Ora de mase, să înceapă distracția bună, să te ia introzația, nu de durere de cap. Mai bine hai să ne facem de cap. Sper să ajungă mai repede. Acum să cop cireșele. Bună, sunt Maricica. Când l-am cunoscut pe Măgureanu Eduard, am văzut că este iubirea vieții mele. Dar când a început să fie o răutate, nu l-a mai plăcut. Și când a zis că sunt țigancă, nu l-a mai plăcut. Îl visam noaptea, dar acum nu o să-l mai visez pentru că a zis că se pișe în gura mea și se cacă și în gura mea. Mă cac în fața lui și îi dau una de se vede. Pa! Serios? Salut, băi! Negru! Ia uite, stai așa. Negrule, ce faci, băi? Negrule, cap de pula, băi. Haide! Șarpili! De ce nu te puște la buton? Ba da, sunt. Da, e bug. Salut, băi, negrule, ce faci, băi? Negrule, Taci, mă, cap de tot. pula, băi. Ce vrei, băi? Vreau pizda. Du-te-am pula în gura ta, Blandiu. Pizda mată, băi. Unde eu mă, la dă-mă telefonul, nu fi. Copilul Mătii. Salut, sunt Ștefan și am 14 ani. Copil prost.
Bă, Rebelioană, dă-ți Undefined pe Discord, vorbesc singur. Doamne! Tu sunt morții mătii de joc. Coe, vine vorba peste mine în continuu, pișa mă pe de prost. Și vine, îmi pune perete și mă ține Da, acolo da, da, 7 și ore. ține acolo, așa fac și mie. Copii de Le e frică? Parte în parte le e frică, nu? Auzi-l pe ăsta, auzi-l pe Da, mă. Da, nu știu. 90, pro player. N-am acceptat. Rebelion, Gata, spune-le mai și tu să nu ne mai omoare instant. Bine, spun. Ce mai faci, mă, Antoniu? Omorâți-l pe Maricica foarte rapid că puteți. Da. Fuck you. Ok. Vezi că mă limbo. Dacă îmi zici ce Dar tu skin nu este joci, sau cum te chema, Joker, ceva? mă duc pe el special. Joker, lui iar Joker, uite-l aici pe Joker, mă. Ce mai dau eu niciun hit? Bate catul ăla de fake Black Knight. Îl bat, mă. Uite mere. Bă, ce cod ai pe shop? Ce cod ai pe shop, Nu să Antoniu? versi rebelion. Jos. Eu am altul. N-ai niciun cod, bagă, nu sunt rebelion. Bagă-l, este o viață mai bună. Hai. Nu cred că se pui... Eu folosesc altul. Slabi, cât de slabi! Bă, nu știi pe rebelion? Mamă. Nu. Hai, cât de Întreabă pe slabi. Rebelion ce cod folosesc. Nu să vă jos rebelion. Slabi Hell ești. no. Nu, mă, bă, eu ai jucat cu rebelion, nu știi, mă? Nu o să folosesc codul E ăsta cât o-i trei. O să folosesc Taci! Băr. Nu, e un youtuber. codul. Ești, Hai. mai drubine, Hai, de Antonio. paralizare. Se dă pe editing în continuu din vina ta, taci cu... Ce? Mai bun e al Ce? lui Rebelion. La mare, la plajă, unde vrem. Dar ce-ți pești în viața ta? Măcar până așa știu pe muntele ăla. Pești în viață, știi? Nu. Ma, hai că și-o spawn un pic. 30 cu pub legendar, Gabi. Oh my god, nu, mă. 36 cu pub legendar. Mamă, mi mă. What? Nu foa mea! Nu, Frate, eu pusă-i! bă, nu eu pus, vreau să Hai spun că la vorbesc, tine. dar te țin ușor. Mai joc o rundă și gata. Ce vrei, mă? Ce ai spus? Păi de ce nu poți să vorbești? Fiindcă vorbesc pe Discord. De ce nu duci și tu? Rebelion, mai ții minte că ai zis că... Ce? Revie, nu știu ce, cât din NGS, echipa nu știu ce. Ce mă? Ce din clan? A zis tu de cât din NGS că în vacanță o să fie nu știu ce echipă, Ce? națională, internațională, nu mai știu. Care...
Ți-am spus numele. Nu mai lucrez la echipă. Bine, mă. Hai mă, ieși acasă, hai Elia, mă. nu dai aia pentru diamante gratis. Pe la... Feature kiss, I guess they never kiss, ha? Eu pe al 3-lea. Pe al 3 se ține să merge urmă. Eri on IP. Nu. Da. Păi, Jean, nu mă, trebuie să deschizi chestul din prima. După aceea te bați. Îți faci tărtăruri. Vrei 3. Nu. Tărtăruri, nu știi? Tărtăruri. Am înțeles. Hai, Eri, mor și tu odată, Gata, frate. gata, Antonio, nu mă dispera așa, Ia zi, Mario, cum joacă Eri? Cum joacă Eri, mă, Mario? Nu joacă slab. Ok. Nu, slab. Ca un default agresiv cu ochii roșii. Ai dat de 140 și tu tot fugi, că nu știu dacă mai am materiale. Da. Nu, dacă mă mai zona. E un lux. Nu, zona, nu se poate mai zona. Bă, Rebelion a venit sora ta. Ce visă? Sunt 3 luxuri aici. A venit sora ta. Care sora mea? Vrei să dau play să vezi? Zi, mă, vrei? Nu. Nu, bro, nu face de ăștia. Mario, ești mort, bă. Dar cine are numele Da, unde fu el? Da, tii ăsta. Vreau să văd cine e. Îl cheamă Coza. Ok, hai că Ești terminatule. când sunt o rundă nu pot să vorbesc, vorbim cu ce mă duc. Doamne, ce terminat cu aia. Încă să-l fi văzut. Au aflat Fortnite-ul. Familia vreau de terminat cu aia. Deci nu te pareze pe Fortnite. Uite-mă că mă blochează o zonă cu un bră de terminat. Ce să-și? Un bră de terminat prost. Mă, ce stomați așa? Uite-l pe ăla cu rocket launcher-ul. Da, mă, ăla m-a stomat și pe mine. Ok, ok, tu ai vreo rebelion, tu ai vreo... Ok. Păi, Black Knight care spamează rocket launcher și... Hai de capul meu. Ok, tu ai vreo... Ia, dă-i rachetă, frate, că ești bun. Care băgă, mă, Maricica? Mi-a dat-o în aer. Deci... Bă! Băgă varomaca, Maricica. Ce vrei, Antonio? Ce? Bă, da! Ce? Am microfonul stricat. Bă, Varomaco! Varomaca. Da, Varomaco. Da, știi videoclipul ăla cu plan negru aici? Fuck you. Ce parcă, da. Îl știi? Bă, Gabi! Fuck you. Gabi. L-ai văzut pe Adido ce mărci și-a dat pe cont? Black Knight. Toate sezoanele și multe skin-uri ca lumea, brate. Black Knight. Cine te-a omorât? Acum îl cheamă OG Antidot. Salut, băi, negrule! Ce faci, Dar e băi? pareză cu jocul ăla. Negrule, cap de pula, băi. Ce vrei, băi? Vreau pizda. Du-te-am pula ancorata a bulantiu. Pizda mata, băi. Bravo, cazzo! Sì, bravo a parlare rumeno. Ma chi ti ha insegnato? Vieni asta, băi. Te-am pula, vieni asta, băi. Am ieșit cu rundă și eu am ieșit. Nu vorbesc în rundă. Băieți, la 2 și ceva sau 2 fix am început live-ul. Facem live cu... Să mai fac live? Hai că încep și eu. Hai că încep și eu. Să mai fac live, Pe cine cheamă Just... Pe cine cheamă Just Capră? Caha. Aha, bă. O, digoleam.
negru aici. Stai că mi-au third party, stai că mi-au third party. Eu așa mi-a pe fiecare meci, deci trebuie să taci. Ce pătit, bro. Rebelion, ghișe. Mă uit complet, man. Ei! Am ieșit afară. Sunt rupt pe așa ocazii. Cam lag. Mă, e și ca mine să-mi las. Hai, că închid și live aici. Băieți, să facem live mai târziu. Păi la 2, 3. Nu? Adă. Să-ți accept? Păi n-am nicio ce. Eu nu pot să-mi dau miniuri. Mamă, ce toxici! Să facem live mai târziu, mă? Doamne, la care dă cu stincuri, ce n-ai pișat. Da, știu că dă și în mine cu stincuri. Zasami dădea. Fac eu tu. Ce fac eu, mă? Nu faci tu? Că-mi zisești tu. Privat. Ce-ți zise eu în privat? Pe PS4, ok. Oh, shit! Mersi că ai pus peretele ăla în față, vă. Nu știu. Un domn, așa e. Ok, pe bani. Eri, dacă mă auzi, vezi că pe la 2 băgăm niște arena pe live, dar să fac și eu 300 de puncte. Hai, întreabă-l. Băieți, închid și eu live aici, cam și acest live am fost. Nu, lasă-l pe și bes. Ne auzim la 2:30, cam pe atunci. Dacă fac și eu 300 de puncte la arena. Mai jucăm Gamer Custom și jucăm și arena. Eu am fost Rebelion, noi am dat uitare, saluți!